Bă, nu-i Survivor Games. Survivor. Că Survivor Games-uri cu chesturi. Apoi, eu nu mai trebuie să scriu comenzi ca modul. Ok? Stai mă că mi-au eu o sabie de diamond. Nu din game mode, că eu nu mai trebuie să dau game mode. Pentru ca mod. Bă, gata, hai ne apucăm de survival. Stai mă, stai că te omor. Stai mă că te omor. Ia mă. Du-te mă că... De ce așa armură de diamond și după aia începe. Stai că-ți dau. Eu o iau ușor. Bă, dă-mi sabia. Ei. Și asta și mi-au și o armură, di. Da, mă, bă, e ușor. Hai mă, lasă că face noi. Tu n-ai, nu hai. Nu, ia. Bă. Bă, dar ia și col, că-i bun. Dați-lene. Bun. Nu-ți dă nimic. Ok. Ce-ai văzut? Eu am săpat aici. Stai. Nu sări. Bă! Creativ! Survivor! Ne-am blocat. Stai să-mi dau creativul. Stai! Lasă că mine... N-ai că vin. Stai să mor niște porci. Stai, pe Mac și altele. Ești operist. Da, știu. Treci, mă, că eu nu mai minez studente. Mă duc și îmi fac o mină, o sap cu game mode și după aia. Da, ce dai creativ? Lasă ca mai teme. O, ce mină, da, uai, ce mină am găsit. Dă-te pe la mine dacă vrei. De ce mai mă chinui să dau gumă 0, dar stai că nici nu există. Uai, cât Tyrant. Uai, dacă Tyrant-ui. Lasă-mă, Survivor. Ce faci și tu ca Bercea? Am luat 8 Tyrant-uri. N-am... Uite și aici Iron. Ai, că zomb... zombală-i, mă, și... Că cam pe zombală. Uai, cât îi... Tată, l-am luat. Uai, și cât mai... Bă, să mă... Du-te! Da! Inventory true. Lasă... Da, mi-am dat gamerule. Da, mă. Deci, TP-maș. Unde? De. Unde mi-era mina? Uite, am găsit-o. A murit! M-am aruncat în ea și a murit. Da, te bucuri. Survive. Eu sunt mina mea. Și suntem.
Uai, am găsit spawner! Hai că și chesturi! Doamne! Stai că-mi trebuie ceva din game mode ca să-l opresc. Bă, dar nu lua tot cerșetor. Nu fi cerșet. Oh, bă, de ce n-ai luat așa așelea că-s bune? Danin. Uai. Mie. Eu iau iron. Creeper! Uai, ce-a explodat creeper-ul. Creeper! Creeper! TP maș. TP maș. Maș-te. Iron. Da-te, mă! Bă, dar nu da! Bă, spawner! Niciun chest! Știu. Putem să-l creăm pe Herobrine. Da, mă, tu n-ai văzut? Din piatră de asta, dar eu nu mai am cum astradi. Eu am și redstone și disc și praf de pușcă. Eu le-am luat. Bă, dar eu nu mai pot ieși de aici creativ. Survivor. Bă, eu sap tot în jos. Unde ajung? What the Ce faci cu creativul și tu? TP și altele. Cică! Trebuie să-ți iei! Știi ce-ți trebuia ție? Să-ți iei iteme. Rice. Fugi, tată! Nabi, drecu! Ia, oare cât am filmat? Am filmat 2 minute. Da. Da, nu opresc, di. Pot să filmez 23 de ore. Uite, ouă de găină. Dar nu te lasă. Hei, mă, TP și altele. Oată mină. Da, mă duc pe aici, pe lângă apă trebuie să fie spawnere. Da. Ce ciudă. Nu, 2 creeperi! 2 creeperi! 2 creeperi! Explodează ăștia imediat. Eu n-am sabie, nici armură. Dai să-mi iau sabie și armură. Nu mai știu. Alex, eu am făcut portal spre... What? Dă-te pe la mine că sunt Ender Dragon. Da.